Bună! Astăzi vă arăt rețeta mea de cozonac, făcută după ochi. Am început prin a pune toate ingredientele la îndemână. Apoi am sfărâmat drojdia într-un bol. Peste ea am pus puțin zahăr și am amestecat până când s-a topit. După ce s-a topit, am adăugat puțin lapte și puțină făină, am mai amestecat puțin, apoi am lăsat câteva minute la odihnit. Între timp, am ras peste drojdie și puțină coajă de portocală. Am adăugat în bol și 2 ouă întregi și 2 gălbenușuri. Albușurile le-am păstrat și o să le folosesc mai târziu la umplutura de Nutella. Am pus peste ouă și restul de zahăr folosit și laptele și am amestecat până când s-a topit tot zahărul. S-a topit zahărul, așa că am pus toată făina odată și m-am apucat de frământat. La nevoie se mai poate adăuga făină sau lapte până când se formează o cocă moale. Am pus peste aluat și untul la temperatura camerei și am continuat să frământ până când l-am incorporat și pe acesta. La sfârșit, aluatul era moale și puțin lipicios. L-am așezat frumos în bol, l-am acoperit cu o folie și l-am lăsat într-un loc călduros, timp de o oră la dospit. Între timp, am făcut și umplutura cu Nutella. Peste albușurile rămase de la aluat, am pus puține sare și le-am bătut până când au devenit o spumătare. Am tocat la robotul de bucătărie și nucile, pe care le-am adăugat peste spuma de albuș. Apoi am adăugat și Nutella. Am pus și puțină făină pentru a îngroșa crema. Am mai amestecat până când am incorporat-o și pe aceasta. Și crema a fost gata. După o oră, am presărat pe masa de lucru puțină făină. Am luat aluatul dospit și l-am împărțit în 2 părți egale. Am întins prima parte într-o foaie,
în formă de dreptunghi, nu foarte subțire. Și am adăugat peste ea jumătate din umplutura cu Nutella. Am rulat foaia, având grijă să nu curgă cremă din interior. Am așezat-o deoparte și am făcut la fel și cu a doua jumătate de aluat. Am împletit amândouă părți de cozonac împreună. L-am așezat într-o tavă, tapetată cu hârtie de copt. L-am acoperit și l-am mai lăsat la odihnit încă jumătate de oră. După jumătate de oră, am amestecat un gălbenuș de ou cu foarte puțin lapte. Am uns cozonacul frumos crescut cu acest amestec. Apoi am mai tocat puțină nucă la robotul de bucătărie și am presărat-o peste cozonac. Am băgat cozonacul în partea de jos a cuptorului preîncălzit la 170 de grade. După 20 de minute am întors tava în cuptor. După alte 20 de minute am întors iar cozonacul în cuptor și l-am verificat cu o scobitoare să văd dacă este copt. L-am mai lăsat 5-10 minute în cuptor, apoi l-am scos. L-am luat din tavă, am îndepărtat și hârtia de copt și l-am lăsat câteva ore la temperatura camerei pentru a se răci. După câteva ore am tăiat cozonacul și cam așa arăta în interior. Aceasta este rețeta mea de cozonac făcut după ochi, care de fiecare dată iese super delicioasă. Poftă bună!